Pe site-ul Ministerului Muncii a fost postat un proiect de act normativ care se va afla în dezbatere publică până pe 3 martie. Documentul prevede condițiile care trebuie respectate în situația prestării de către copii a activităților în diverse domenii artistice și procedura de informare prealabilă a serviciilor sociale. Conform acestui proiect de hotărâre, părinții trebuie să anunțe în prealabil Serviciul Public de Asistență Socială din cadrul primăriei din localitatea de domiciliu cu privire la activitățile remunerate desfășurate de copii în domeniul cultural, artistic, sportiv, publicitar sau de modeling. Aceștia trebuie să depună și o serie de documente, printre care un certificat medical eliberat de medicul specialist pediatru, care să ateste dacă copilul este apt pentru a desfășura acea activitate, precum și un aviz psihologic care să precizeze dacă particularitățile psihice ale copilului îl recomandă pentru activitatea în cauză. Proiectul aflat în dezbatere mai prevede și ca activitățile prestate de minori să nu fie munci periculoase pentru copii și să se desfășoare într-un anumit interval orar, dar și obligativitatea ca pe parcursul desfășurării activității să fie însoțit de părinți ori de o persoană desemnată de aceștia. De asemenea, în document se mai arată ca participarea copiilor la astfel de activități să fie făcută cu înștiințarea prealabilă a Serviciului Public de Asistență Socială, care trimestrial va centraliza numărul copiilor ce vor participa la activități culturale, educative și artistice. Sunt prevăzute și amenzi în situația în care nu se vor respecta prevederile, iar valoarea maximă a sancțiunii poate ajunge până la 8.000 de lei. Documentul aflat în dezbatere publică poate suporta modificări, iar forma finală va ajunge pe masa de lucru a parlamentarilor săptămâna viitoare.